Okay. I'm waiting until I see most of the fingers stop going like this. Aștept până văd că toate degetele încetează să mai fac așa. See? This is the difference between over and under 40. Asta este diferența între persoanele sub și peste 40 de ani. Over 40, Cei peste 40 I text with my thumb. Trimit mesaje cu degetul mare. Scriu mesaje cu degetul mare. Under 40, Sub 40 somehow they figured out how to text with both. cumva s-au prins cum să facă chestia asta cu ambele mâini. I don't know how. Nu știu cum. It's kind of like E ca și cum. how many of you feel that your language and writing skills would qualify you to maybe be amateur editors? You see when mistakes happen, show up in print. Câți dintre voi considerați că sunteți amatori la capitolul a scrie pe calculator și a edita? Yeah. Well, it's a blessing if it's your job, it's a curse if it isn't. E o binecuvântare dacă e jobul vostru și e un destin dacă nu-i. I remember learning to type. Mi-amintesc când am învățat să dactilografiez. When I learned to type, we had manual typewriters. Când am învățat eu chestia asta, erau mașini de scris manuale. And manual typewriters, there was a style of typing. Și era un anumit stil de dactilografiere. You single-spaced after a comma or a semicolon. Folosești un spațiu după o virgulă sau după punct și virgulă. And you double-space after a period or a colon. Și trebuia să pui dublu spațiu după un punct sau coloană. Yeah. Did you learn that here? Voi ați Is that învățat how you chestia learn to asta type? aici? La fel se face și în They didn't România? teach that there. Sau nimeni nu? Well, they taught that in English-speaking countries. Asta se învață în țările vorbitoare de limba engleză. And now, when you read something someone writes, Și acum când citești ceva you ce can tell a their scris age. altcineva, Because the over 40 people just can't figure out how to single space after everything. poți să-ți dai seama ce vârstă are persoana care a scris chestia asta. Că cei peste 40 respectă regulile care am spus înainte. So my eyes trip over all those things. Cei mai tineri nu au treabă cu ele. It's like I've got silly words and silly thoughts that dance in my head when people talk. Când oamenii vorbesc, parcă am niște cuvinte și gânduri ciudate în mintea mea. They're inappropriate for me to say out loud. Și este nepotrivit să le spun cu voce tare. So people think I'm pleasant because I'm always smiling when they're talking. Deci oamenii cred că eu sunt foarte plăcut, că întotdeauna zâmbesc atunci când vorbesc. That's not always the reason I'm smiling. Dar nu ăsta e motivul pentru care întotdeauna zâmbesc. I'm smiling because I know how funny it would be if I actually said what I was thinking. Zâmbesc pentru că mă gândesc cât de distractiv ar fi dacă chiar aș spune ceea ce gândesc. We're kind of taught to edit what we say and how we say it. Cumva suntem învățați să edităm un pic ceea ce spunem și modul în care spunem lucrurile. I was a lot funnier when I used to present. Era mult mai distractiv când prezentam mai des. Because I didn't edit any shit that came out of my mouth. Pentru că nu editam toate rahaturile care ieșeau din gura mea. Then people started saying, you shouldn't say this, maybe you shouldn't use that word. Și oamenii au început să spună, poate n-ar trebui să spui asta, poate n-ar trebui să folosești chiar cuvântul ăla. So I tried really hard to go through an entire presentation without using the word shit. Așa că am încercat să fac o prezentare întreagă fără să folosesc cuvântul rahat. I was so proud of myself. Și am fost atât de mândru de mine.
maintained my awareness to the whole thing. Am reușit să mențin conștiința pe durata întregului speech. Part of my healing, teaching healing, why not? E parte și din vindecarea mea și eu predau vindecare. But we had one of those little flip charts like you have here. Dar aveam un flip chart, așa cum avem aici. And I wanted to draw something to make a point for everyone. Și am vrut să desenez ceva, ca lumea să înțeleagă un anumit lucru. So as I turned around and I was lost in my own thoughts, writing on the flip chart, Și m-am întors, eram pierdut în gândurile mele, scriam pe flip chart someone asked me a question. și cineva mi-a pus o întrebare. And without thinking, I answered. Și fără să mă gândesc, am răspuns. I won't tell you the word that I used, Nu o să vă spun cuvântul pe care l-am folosit, but it dramatically meant absolutely no. dar însemna un nu absolut. The word wasn't absolutely. Cuvântul nu era absolut. As a matter of fact, the word could have been replaced by the use of a single finger. The word could have been replaced if I just held up a single finger. Ok, deci cuvântul ăla poate fi tradus prin ridicarea unui deget. Never mind which one. Nu contează care.